În Dâmbovița, pe această lege privind așa zisa reducere de cheltuieli în cadrul Ministerului Administrației și Internului, care, o repet și precizez, se va face numai prin disponibilizări de personal. Este vorba de circa 8.000 de oameni la Poliția Națională, respectiv Inspectoratul General al Poliției Române. Se vehiculează o cifră în jur la 1.700 de polițiști. Se dorește disponibilizarea acelor polițiști care au săvârșit abateri, care se află sub sancțiuni penale. Este știut că statutul special al nostru permite că atunci când ai fost condamnat pentru o infracțiune din culpă cu aprobarea șefului Poliției Naționale să rămâi în aparatul polițienesc, acelor care au diverse probleme legate de sancțiuni disciplinare și acelor care au probleme legate de cumularea salariului cu pensia. Președintele Sindicatului Național al Polițiștilor și Personalului Contractual din Ministerul Administrației și Internelor, Biroul Teritorial Dâmbovița, Florin Bălan, a spus că în județul Dâmbovița la acest moment nu se știe numărul exact al polițiștilor care urmează să fie disponibilizați. Totuși, conform noului proiect de lege, tot personalul Ministerului Administrației și Internelor va fi evaluat, iar cei care vor obține un punctaj negativ în urma evaluării vor fi disponibilizați. Proiectul de lege și proiectul de hotărâre de guvern pe care am reușit să le primim prin intermediul sindicatului nu prevăd criterii clare pentru a stabili ca într-un județ să se cunoască exact un număr de polițiști care vor fi disponibilizați. După cum se prevede în proiectul de lege, polițiștii și tot personalul, de fapt, al Ministerului Administrației și Internelor vor fi evaluați, deci se va face o evaluare a tuturor cadrelor care lucrează în Ministerul Administrației și Internelor. Este vorba de polițiști, personal civil, personal militar și funcționari publici.